Februarie 1990. Cu doar 2 luni în urmă, Revoluția sângeroasă din România fusese amplu prezentată de mass media internațională, generând un val de solidaritate. Ca urmare a acestuia, primele transporturi umanitare din Occident plecaseră spre țara care, cu tribut greu de vieți omenești, încerca să redevină o parte recunoscută și liberă a Europei. Răspunzând unei cereri a bisericii, André Maut, pe atunci în vârstă de 19 ani, se implică în aducerea ajutoarelor din Olanda. Printr-un capriciu al sorții, a poposit la Suceava și apoi în Bacău, fiind profund impresionat de condițiile inumane din căminele de copii, în special din cele pentru micuții cu dizabilități. Șocul, groaza și dorința de a face mai mult au stat la baza unui amplu program de intervenție socială în România. Primul pas oficial, făcut în 1994, a constat în înființarea HCR, o organizație non-guvernamentală olandeză care s-a mobilizat pentru strângerea de resurse. A urmat înființarea Asociației Betania în Bacău în 1995, președinte al acesteia fiind André Maut, care nu uitase nicio clipă ceea ce experimentase în România anului 1990. Da, prima mea vizită în România sunt câteva chestii care mă amintesc foarte, foarte bine. Este un fric la minus 25 de grade la granițe la Borș, unde am înghețat cu niște papuci, ziceam că vin dintr-o țară caldă. E o temperatură care evident nu eram obișnuit. Alte lucruri care au sărit evident imediat, care m-a marcat, au fost căruțe pe drum, care, pentru că te duci în Europa și vrei să te plimbi cu căruță, dai 15 euro, că era un fel de, un șoc pentru mine. Alte lucruri, locuri gri, fric, străzile pustii, atunci mașini nu prea erau. Era pentru mine o total altă lume. Aveam 19 ani și mare lucru despre România nu știam. Motivul pentru care am venit în România până la urmă au fost imaginile care au fost difuzate în Europa de Vest, tocmai despre casele de copii din România. Eu am crezut că lumea exagerează și a trimis așa niște imagini ca să ne impresioneze. Când am intrat într-adevăr în casele de copii, în centrele astea mai mari, chiar așa era. M-am dat seama că am rămas marcat. Eu am rămas voluntar la Fundația HCR din Olanda 5 ani de zile. Am venit între 90 și 95 de nu știu câte ori în România. Am angajat în niște proiecte mai mult în Ardeal atunci. Banii se terminau, proiectele nu prea se realizau. Și prin hotărârea organizației din Olanda au zis că mai bine trimitem pe cineva ca să urmărim ce se întâmplă cu fonduri și să urmărim și proiectele. Era un fel de coordonare al fondurilor, cam asta a fost motivul. Bine, acum pot să spun foarte multe despre aceste timpuri, dar era o plecare dintr-un idealism, până la urmă să ajutam niște oameni săraci și plecam în 3 ani de zile. Cam asta a fost planul, nu să rămân 25 de ani în România. Prima amintire normal este întâlnirea cu Andrei. Pe vremea respectivă mă ocupam de relațiile externe la prefectura Bacău, iar cei care veneau în România pentru a acorda ajutoare treceau prin biroul meu și la un moment dat Andreea mi-a povestit că a încercat să înființeze o asociație și nu a reușit și din discuție am hotărât să înființăm împreună Asociația Betania și țin minte că l-am rugat totuși dacă facem o asociație să facem o asociație serioasă la momentul respectiv, pentru că erau foarte multe asociații și fundații care
aveau alte scopuri, importuri și alte chestii și atunci el a spus, da, vom face o chestie serioasă, dar nicio clipă nu m-am gândit că Asociația Betania va atinge vârsta de 25 de ani. Ne gândeam că va fi un proiect adresat categoriilor defavorizate, un ajutor mult mai bine organizat și mult mai profesionist decât al altor fundații. Și am avut încredere și am pornit pe drumul ăsta împreună. Indiferent de drumul ales, primii pași nu sunt niciodată ușori. Atât autoritățile cât și beneficiarii aveau în primul rând o problemă de mentalitate. Era greu de acceptat faptul că un străin, un necunoscut, vrea să ofere ajutor fără a primi ceva în schimb. Un fel de respingere viscerală a celuilalt, a celui care vine din exterior și încearcă să aducă modificări unui mod de a fi care era rezultatul a 50 de ani de îndoctrinare, de frică, de scepticism. De parcă nu ar fi fost suficient, la toate acestea se adaugă și tiparul așa zișilor lucrători sociali, emanații funeste ale regimului comunist care nu voiau să ridice un deget fără ca întâi să întindă mâna. Încet, dar sigur, primele proiecte au început să prindă contur și au devenit vizibile și rezultatele. S-au renovat, utilat dispensare și spitale în Racova, Buhuș și Blăgești. S-au oferit ajutoare financiare familiilor lipsite de posibilități, au fost acoperite cheltuieli pentru o serie de intervenții chirurgicale în străinătate. Betania devenea încă de la început un brand social. Au fost noi și noi provocări și ne-au stimulat cumva și am vrut să avem în orice proiect și în orice cauză pe care am adoptat-o să atingem un pic și profesionalismul, dar și cumva am tins spre perfecțiune. Dacă cineva avea o nevoie, încercam să dăm maximum pe cât era posibil. Asta ne-a dus să ajungem unde suntem acum. La 2 ani de la înființare, în 1997, a fost pusă piatra de temelie a primului proiect de anvergură al Asociației Betania. Centrul de zi pentru copii cu dizabilități, inaugurat în 1998. Acest centru, aflat în proprietatea organizației, a avut de la început finanțare asigurată pentru 5 ani. Anul 1999 a marcat inaugurarea unui nou proiect, o noutate la nivel național. Centrul Lalelelor pentru copii abuzați și neglijați a salvat la propriu sute de destine. Povestea acestui centru a durat până în 2011, an din care măsurile au fost centrate pe obținerea împlinirii copiilor în cadrul familiilor prin dezvoltarea rețelei de asistenți maternali. Centrul Lalelelor a fost în anii 90, deci vorbim de anii 98-99, un proiect care s-a adresat copiilor abuzați și neglijați, care a fost mai ales atunci un subiect foarte discutat în România. Bine, că este și acum, dar acum mai există servicii. Eu pot să spun că Centrul Lalelelor a fost primul și singur centru care s-a deschis în anii 90 pentru copii abuzați și neglijați. Adică noi cumva am dat tonul. A funcționat 12 ani, când a venit criză financiară în 2011, din nefericire a trebuit să închid, dar beneficiar a fost preluat de alte servicii pentru acest copii și nu am niciun fel de grijă că nu a ajuns bine acest copii. Cât de multe domenii am reușit să abordăm, în cât de multe locuri am ajuns și în cât de multe locuri am fost, ca să zic așa, pionieri. De exemplu, Centrul Lalelelor a fost primul centru din țară care răspundea nevoilor copiilor abuzați. Din proiectul ăsta au apărut alte rezolvări. De exemplu, prima rețea de asistență maternală profesionistă gestionată de un organism privat, nu de stat. Treptat, proiectele Asociației Betania au început să se diversifice.
Investițiile s-au îndreptat și către tineri, către sistemul de educație, cum ar fi atelierele de la Mangeron, Salini, Carpen, școala din Valea Șoșii și cel de sănătate. Vă spuneam de perfecționismul ăsta pe care îl tindeam să-l atingem, donațiile și proiectele care le făceam pentru sprijinirea mediului școlar, a învățământului profesional din Bacău. Întotdeauna căutam ca dotarea care ofeream liceelor sau în laboratoarele de informatică să fie cu tot ce era mai bun la momentul respectiv. Utilaje, calculatoare, tot ce era bun la data respectivă. Nu făceam rabat la calitate. Organizația a reabilitat complet secția de neonatologie a Spitalului Județean Bacău, pavilionul pentru copii seropozitivi, sectorul pentru prepararea hranei la maternitatea băcăuană, blocul operator de la Spitalul din Moinești. Betania asta este o mare minune, dacă judecam și ne uitam înapoi. Pentru că au fost foarte multe inițiative ale fundațiilor străine care au venit în România. Foarte multe nu au reușit. Și vă spun și de ce a reușit Betania. A reușit pentru că noi n-am întâlnit oameni potriviți la momentul potrivit. Centrul pentru integrarea tinerilor, inaugurat în 2001, este unul dintre cele mai longevive proiecte ale Asociației Betania. În 2, ulterior 3 vile, 21 de tinere ajunse la vârsta majoratului, care trăiau în centre de plasament, ori proveneau din familii dezorganizate, au primit noi șanse. În cadrul acestui proiect, beneficiarele își pot continua studiile sau pot învăța o meserie pentru a-și asigura șansa la o viață normală. Centrul pentru integrarea tinerilor funcționează de 19 ani și între timp s-a extins și în București, unde sunt încă 6 beneficiare care își continuă studiile universitare în capitală. Până în acest moment, peste 200 de tinere au făcut parte din proiect. La început au fost 2 vile, 2 căsuțe, cu un număr total de beneficiari de 12 beneficiari. În anul 2003 s-a mai construit o căsuță printr-un proiect FARE, prin care s-a suplimentat numărul de beneficiari la 22 de beneficiari. De la înființare și până în prezent au fost aproximativ 558 de beneficiari care, ca și grup țintă, sunt tineri care provin din sistemul de ocrotire al copilului, tineri aflați în dificultate. Și în acest caz mă refer la tineri care sunt orfani de unul sau de ambii părinți, tineri aflați în imposibilitate de a finaliza un ciclu de studii. Vârsta este undeva între 16 și 26 de ani. Deci, în primul rând, li se asigură cazare, cum am spus, pe o perioadă determinată, pe urmă orientare școlară și profesională, o consiliere psihologică, deprindere de viață independentă. Păi rolul meu în Betania, când am ajuns, a fost pentru faptul că eu am fost într-o instituție de protecție a copilului. M-au revocat, că am terminat deja, am împlinit vârsta de a pleca din orfelinat și atunci Betania m-au preluat pentru formarea în viață. Și acolo a început drumul meu către zbor, ca să zic așa. Asociația Betania pentru mine înseamnă o oportunitate pentru tinerii care au fost instituționalizați în centrele de plasament, o șansă și o oportunitate pentru creșterea și formarea copilului care a fost în instituții de protecție a copilului. Sprijinul lor, în primul rând, a fost financiar, că am putut să mă întrețin pentru o anumită perioadă, până să mă pun eu pe picioare și să iau viața în propriile mâini. Astăzi Aura Marcu este stewardesă de meserie, este un om simplu, este un om modest, deschis și sunt un om ca toți oamenii, dar sunt un om care
îi place să persevereze și să nu renunțe niciodată. Sunt o luptătoare în general. Perioada în care am fost la Betania, din păcate, Aura Marcu nu prea era bine. Mă refer sufletește. Eram puțin căzută psihic, la modul ce o să fac, confuză, cum o să mă descurc în viață, cred că aveam și teama de necunoscut. În formarea mea, Betania cred că a avut un rol, clar că a avut un rol. Rolul pe care l-a avut, în primul rând, a fost că ni s-a dat o șansă după ce am fost dați afară din centru. Ni s-a dat o șansă să avem ocazia să fim instruiți de către cadrele care erau angajate acolo, să ne formăm pentru viață, să facem diferite cursuri pentru psihologie, terapie, să cunoaștem cazuri mai speciale decât noi, să vedem că putem fi de valoare și societății. Începând cu anul 2002, Asociația Betania a inaugurat un amplu program de investiții în sănătate în mediul rural. Au fost ridicate dispensare medicale în localitățile Gura Văii, 2002, Hruiești, 2007, Izvorul Berheciului, 2008, Găiceana, 2009, Colonești, 2013, Motoșeni, 2014, Căbești, 2016. Fondurile necesare, materialele de construcții și voluntarii care au muncit la ridicarea dispensarelor au venit din Olanda prin intermediul HCR și a Werkgroep Zegveld. Tot pentru sănătatea băcăuanilor s-au investit peste 300.000 de euro la Centrul de Recuperare și Reabilitare Neopsihiatrică Răcăciuni, săli de kinetoterapie, cluburi, cabinete psihologice. În 2004, Betania a devenit prima organizație de utilitate publică din județul Bacău și imediat autoritățile județene și locale au declarat că vor susține financiar funcționarea unora dintre serviciile oferite de asociație. Având o minimă siguranță privind finanțarea, Betania a inaugurat Centrul Delfinul pentru copiii cu autism în prezența excelenței sale, Peter Jan Wouters, ambasadorul Olandei în România. Sunt aproape 16 ani de când Asociația Betania a înființat Centrul Delfinul pentru copii cu autism. Această idee a datat încă de la începuturile Asociației Betania, de pe vremea Centrului de zi pentru copii cu dizabilități, unde existau foarte multe solicitări și pentru copii cu tulburare de spectru autist și alte tulburări de dezvoltare. În 2005, când s-a deschis Centrul Delfinul, solicitările erau cam de 30 pe an. Apoi au început să crească foarte mult și s-a ajuns la aproximativ 15 solicitări pe lună. În acest moment, în cadrul centrului avem 75 de copii care beneficiază de servicii de terapie, iar peste 1000 de familii au beneficiat de-a lungul timpului de terapie specifică pentru copilul cu autism. Mă numesc Mititelu Marc Antonio, am vârsta de 15 ani, locuiesc aici în Bacău, sunt elev de liceu și îmi place să o ajut pe mama la treabă, să fac curățenie, îmi place să fac icoane, să înot și să dansez. Primul prieten al meu este domnul Bogdan, care l-am văzut la Asociația Betania de mult când eram copil. L-am cunoscut pe domnul Bogdan, un om minunat,
și calm. Am învățat multe lucruri de la el, cum să vorbesc, cum să mă joc cu alți copii, cum să-mi stăpânesc furia și cum să mă împrietenesc cu colegii și profesorii mei. Veneam la el adus de mama de la început, acum singur, după orele de școală. Pentru fiecare dintre ei e o situație nouă, e un context nou, sunt persoane noi cu care trebuie să interacționeze, însă, încet, mulțumită și unui fond excelent de care beneficia Antonio, am reușit să construim o relație terapeutică extraordinară și care cred eu că se reflectă cel mai bine prin ceea ce avem aici lângă noi. Cum să vă spun, Asociația Betania a fost, cred că, prima asociație care în Bacău a făcut ceva pentru acei copii care aveau nevoie. Noi, în România, nu am dezvoltat așa ceva. A trebuit să vină cineva din Olanda, a trebuit să vină cineva din afară să facă ceva pentru copiii noștri. În Bacău, pe vremea când eu îmi puneam anumite probleme, era un singur neurolog care era supra-solicitat. Toată admirația pentru Asociația Betania și, în primul rând, lui domnul Andrei Maut, pentru ceea ce a făcut. Pur și simplu a venit în România și a construit aici o altă viață pentru copiii noștri. Și a atras fonduri, a făcut ceea ce nu a făcut în România. Acum au început să dezvolte ONG-uri, dar ei și-au deschis filială, am văzut și în Roman, și-au deschis filială și în Onești, am înțeles, vreți să vă deschideți, dar oricum au făcut ceva ce nu au făcut niciun ONG în Bacău. Mai sunt centre, pentru că majoritatea asociațiilor mi-au trecut pe mână, dar nu aveau obiect de activitate pe spectrul ăsta. Aveau pe copii cu handicap, cu dizabilități, cu probleme de auz, de văz, cu totul altceva, dar pe probleme legate de spectrul, elemente din spectrul autist, nu era niciun ONG. Ei și-au aruncat ochii spre copiii noștri și au făcut ceva. Este mare lucru. În cadrul Centrului de Recuperare își desfășoară activitatea absolvenței Facultății de Științe ale Mișcării Sportului și Sănătății, cu specializarea în kinetoterapie și motricitate specială, care participă în mod frecvent la cursuri de specializare, în modul de a putea oferi beneficiarilor noștri, împreună cu colegii noștri de la celelalte centre, Centrul Delfinul și Centrul de Zi, cel mai bun plan de intervenție, de tratament. Formăm împreună cu colegii noștri, facem parte din această echipă interdisciplinară, în modul de a reuși să identificăm toate deficiențele din punct de vedere motoriu, psihomotoriu și de integrare senzorială. Astfel, reușim să oferim beneficiarilor noștri cel mai bun plan de intervenție. Avem în jur de 20 de pacienți beneficiari pe zi. Sunt copii cu tulburări din spectrul autismului, care provin din cadrul Centrului Delfinul. Sunt copii cu dizabilități,
care provin din cadrul centrului de zi, dar primim și pacienți din afara centrului cu afecțiuni din toate gamele, de la cele mai simple, cum gen deviații ale coloanei, tulburări de statică ale coloanei vertebrale, cifoze, scolioze, entorse, la cele mai complexe, cum ar fi boli genetice, recuperare după accidente. În paralel cu proiectele amintite, a luat amploare și susținerea socială a familiilor aflate în dificultate, una dintre cele mai vechi preocupări ale Asociației Betania. Aproximativ 300 de familii beneficiază lunar de sprijin în alimente, îmbrăcăminte, rechizite, etc. Het klinkt heel liefdevol en begrijpend om allerlei spullen aan mensen te geven die niks hebben. Maar het lost tegelijkertijd niks op. Armoede en achterstand hebben vele dimensies. Scholing, huisvesting, gedrag, ethiek, moraal, geloof, sociale omgeving. Dat heeft HCR gezien. Er moest een Roemeense aanwezigheid zijn die professioneel en vanuit vele invalshoek de problematiek te lijf gaat. Die problematiek bestaat uit duizenden individuele problemen. Samen vormen ze zelfs een cultuur. AB biedt de breedte. Deci eu am început ca voluntar la Asociația Betania prin 96, eram student la Psihologie Asistență Socială și am auzit de proiectul Asociației Betania, condus de domnul Maut, și mi-am dorit foarte mult să lucrez într-o organizație care venea din afară, fiindcă eram sigur că e altă abordare. Și această abordare, într-adevăr, mi-a demonstrat mie că altfel tratez pe cei care vin să ceară ajutorul la Asociația Betania. De ce zic lucrul ăsta? Fiindcă în Betania am văzut că există foarte multă creativitate. O altă abordare a celor care solicită ajutorul și mă refer aici la într-un context birocratic unde există multe prejudecăți, ai șansa să fii creativ. În ce sens? Proiectul social, de fapt, înseamnă nu doar a ajuta beneficiarul, ci înseamnă a stabili o relație de ajutor, de sprijin. Un fel de, noi l-am denumit, și domnul președinte știe, l-am denumit un program de adopție a familiilor în care se stabilea o relație de prietenie și de încredere, de cunoaștere și ca dovadă, după 20-25 de ani, oamenii țin legătura cu noi și ne mulțumesc pentru sprijinul acordat. Bineînțeles că Betania a acordat foarte mult sprijin celor care se află în nevoi foarte mari. Și mă refer aici la cazuri medicale grave, copii care aveau nevoie de intervenții chirurgicale rapide și asta însemna că ajutorul se acorda foarte rapid, ceea ce era o gură de oxigen pentru familiile care se aflau în această situație. Dumnezeu mi-a arătat calea, iar eu am găsit drumul. Betania pentru mine înseamnă speranță, încredere, speranța de a trăi. La vârsta de 2 ani am fost operată de hidrocefalie congenitală gigantă, iar părinții mei și cu Dumnezeu au găsit această fundație Betania și m-au ajutat cu o sumă de bani, să zic, pentru a-mi face operația. E o șansă în viață. Betania pentru mine este o șansă în viață, pentru că dacă n-ar fi fost Fundația Betania, eu n-aș fi fost astăzi aici. Eu aș fi putut fi în altă parte. În urma modificărilor legislative și a dezvoltării de noi servicii sociale în sectorul public, în 2011, Centrul de Zi pentru Persoane cu Dizabilități și-a închis porțile pentru că scopul inițial fusese atins. Unele dintre activitățile desfășurate acolo, care nu erau suficient acoperite de serviciile publice, au fost preluate de Centrul Multifuncțional, inaugurat în același an cu sprijinul Werkgroep Oost-Europa din Olanda. Deci, în primul rând, Centrul Multifuncțional s-a născut la dorința de a sprijini tinerii cu dizabilități. Parte din ei fuseseră beneficiari
pe vremea când erau copii la centrul de zi Betania. Și ei au crescut și la un moment dat nu au avut o măsură sau un sprijin pentru nivelul lor. Împreună cu autoritățile locale s-a născut ideea înființării acestui centru multifuncțional care să ofere servicii de socializare și recuperare pentru acești tineri. Tot în 2011, așa cum s-a menționat anterior, s-a încheiat un alt proiect de suflet, și anume Centrul Lalelelor, inaugurat în 1999. În 12 ani de activitate, peste 600 de copii abandonați sau abuzați au beneficiat de sprijinul acordat de acest centru. Deci, din anul 1998 sau 99, nu mai mi-aduc aminte cu exactitate, când am fost adus prima dată în acest centru la Lalelelor, în urma loviturilor, a bătăilor care s-au întâmplat la mine în familia mea natală, printr-o măsură de urgență de plasament, am fost direcționat acolo și chiar pot să spun că am avut un mare noroc în sensul ăsta și mulțumită probabil și domnului Andrei și Asociației Betania, pot să zic că chiar am fost un om norocos. Datorită lor pot să zic că am avut multe de învățat în viață. Mă gândesc că dacă nu era centrul potrivit, la locul potrivit, cine știe ce eram și eu acum, având în vedere că trăiam într-un mediu mult mai defavorizat, dacă nu era această asociație, acest centru. Deci am primit o invitație la o cafea. Am terminat o școală de tehnician masior. Îmi place această meserie. E o meserie care, din fericire, ai de învățat oricând. Întotdeauna apar tehnici noi, experiențe noi, clienți noi. Clădirea a primit o nouă destinație, cea de hostel. Hostel Holland, cu un punctaj de peste 9 pe platforma Booking, demonstrează că proiectele se pot reinventa și pot aduce plus valoare, inclusiv susținere financiară pentru alte proiecte. Dincolo de dificultăți, Asociația Betania și-a continuat proiectele. Asociația a inaugurat Casa de Tranzit, care vine în sprijinul familiilor aflate în dificultate, oferind adăpost în regim de urgență pentru o perioadă de 3-6 luni, timp în care este evaluată situația socială a beneficiarilor și se iau măsuri pentru soluționarea problemelor locative pe termen lung. S-a colaborat și se colaborează foarte mult pe activități de voluntariat cu echipe din străinătate care, venind în România, au făcut proiecte în medii defavorizate, unde se află foarte multe familii în dificultate. Pentru a veni în întâmpinarea problemelor sociale cu care se confruntă numeroase familii din comuna Plopana, Asociația Betania a ridicat un centru de servicii integrate în anul 2017, cu sprijinul de suflet oferit de voluntarii organizației olandeze Stichting Werkgroep Oost-Europa. Noul proiect are ca obiectiv oferirea de sprijin copiilor cu dizabilități, dar și celor care provin din familii lipsite de posibilități materiale. Din noul centru se vor oferi și servicii de planning familial, servicii impuse de faptul că în comunitate există familii numeroase cu câte 7-8 copii care trăiesc la pragul cel mai de jos al sărăciei. Cred că misiunea
noastră, a echipei asociației, este departe de a se fi sfârșit. Suntem o echipă de oameni frumoși, de oameni profesioniști, care putem să dezvoltăm proiecte frumoase pe viitor și să acoperim nevoile societății sau comunității băcăuane. Prin preluarea fermei de capre Betine de la Găgești, județul Vaslui, Betania a mai făcut un pas în direcția dezvoltării proiectelor de economie socială. Încă de la înființare, ferma a fost dedicată persoanelor cu dizabilități. Misiunea este continuată și acum prin implicarea celor 11 rezidenți ai locuinței protejate din Găgești, care ajută la munca de zi cu zi și sunt recompensați cu produse. Brânza cu suflet de la Găgești este comercializată în Vaslui, Bacău și Iași și constituie un real motiv de mândrie pentru Asociația Betania. Ne aflăm la ferma socială de capre Betine din Găgești, județul Vaslui, un proiect al Asociației Betania. Ferma a fost înființată undeva prin 2007 de un grup de fermieri din Olanda, de a veni în sprijinul persoanelor cu dizabilități din această zonă și de a ajuta să se integreze în societate și de a avea un loc de muncă. Pentru mine, ferma este un proiect deosebit. Proiecte deosebite sunt și celelalte proiecte ale Asociației Betania, dar în ultimul timp sunt atașat mai mult de acest proiect și vreau împreună cu Asociația Betania să facem tot ce ne-am propus. Da, deci noi în momentul de față avem în jur de 90 de capre, dintre care 62-63 sunt pe producție, restul sunt animale tinere care vor fi de anul pe producție. Pe aceeași linie, Betania a înființat și o plantație de nuci, investiție care pe viitor va contribui la susținerea financiară a proiectelor organizației. De altfel, Hostel Holland, ferma Betine și plantația de nuci sunt la un alt nivel un model pentru toate proiectele asociației. Este vorba de deprinderile de viață independentă, de autosusținere, care constituie forța motrice din spatele unei activități de un sfert de secol. Centrele Delfinul, Centrul de Integrare a Tinerilor, Centrul Multifuncțional și restul proiectelor în desfășurare sau încheiate au drept scop recuperarea și formarea deprinderilor de viață independentă pentru beneficiari. Este dreptul la șansă, dreptul la un viitor. În 25 de ani, proiectele Betaniei au însemnat investiții de peste 25 de milioane de euro. Însă nu este vorba de bani. Este vorba de șanse, de implicare, de compasiune. Betania a creat un nou model pentru serviciile sociale din Bacău și nu numai. A implementat în premieră regională sau națională o serie de proiecte de anvergură. Betania a schimbat vieți și o va face și peste alți 25 de ani. Betania la mulți ani. Asociația Betania pentru mine înseamnă o oportunitate pentru tinerii care au fost instituționalizați în centrele de plasament, o șansă și o oportunitate pentru creșterea și formarea copilului care a fost în instituții de protecție a copilului. Să fiți mândri, să fiți mândri de ce ați făcut în acești 25 de ani. Mulțumirile, chiar dacă nu le primiți în mod direct, ele oricum există. Și ca
gândurile bune să vă curgă precum ploaia, precum soarele, precum tot ce poate fi mai natural. Să aveți același spor în a face bine ca și până acum și ce să vă zic, la mulți ani în continuare. Mi-aș dori tare mult să funcționeze nelimitată această asociație. Betania mi-a arătat că dacă ai voință și optimism și bunăstare, poți să ajungi cineva. Că dacă n-ai optimism, nu poți face nimic. Dacă te prăbușești și te gândești, gata, acum nu mai poți să faci nimic. Te închizi în tine și efectiv nu mai faci nimic. Dar dacă zici azi un hop și mâine treci nu, mâine gata, fac totul și o să fie bine. Șansă. O șansă. Betania este o șansă. Le transmit Betaniei fericiri și salutări din partea noastră, că au venit aici în România și ne-au ajutat cum să ne purtăm frumos. Dacă n-ar fi existat Betania, probabil foarte mulți oameni nu ar mai fi avut sprijinul pe care Betania l-a oferit de-a lungul atâtor ani. Pot să îi urez Betaniei încă 25 de ani la fel de bun cum a fost până acum, cu realizări din ce în ce mai importante. Să reușească în continuare să ofere ceea ce a oferit până acum, cât mai multe realizări, toate planurile pe care le au să se îndeplinească. Ce pot să zic? E un gând colectiv. Sunt bucuros că am cunoscut oameni deosebiți și o întreagă echipă cu oameni deosebiți care sunt implicați sufletește pentru beneficiari. Mă bucur să-i am în continuare și la cât mai mulți ani de activitate. La mulți ani și o echipă întotdeauna atât pregătită, cel puțin atât de bine cât este acum și sperăm să fie permanent cu o medie de vârstă, la fel cum era pe vremuri, 23-25 de ani. La mulți ani. Ce pot să spun decât să doresc ca Betania să devină o organizație independentă financiar, nestând la USE în continuare al autorităților. Doresc să putem implica în cât mai multe vieți al beneficiarilor, pentru că în acest an s-a dovedit că putem. Și până la urmă omul este principalul din activitățile Betania și așa vreau să rămână.